Consilierii județului Ialomița au fost convocați la ședința ordinară a Consiliului Județean Ialomița. Ordinea de zi a inclus 14 proiecte de hotărâre care au vizat aprobarea bugetului general al județului Ialomița pe anul 2017, aprobarea bugetului de venituri și cheltuieli al Spitalului Județean de Urgență Slobozia pe anul 2017, aprobarea bugetului de venituri și cheltuieli al SECE, Drumuri și Podure sa Ialomița sau proiectul de hotărâre privind aprobarea ghidului solicitantului, privind regimul finanțărilor nerambursabile alocate din bugetul județului Ialomița pentru activități non-profit de interes general pentru anul 2017. Ședința a debutat cu validarea mandatului de consilier județean al domnului Păcureanu Viorel Iulian și depunerea jurământului de către acesta. Jur să respect Constituția și legile țării, să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor județului Ialomița. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Să veniți cu raportul dumneavoastră la activitatea Consiliului Județean Ialomița. Proiect de hotărâre privind aprobarea organizării și statului de funcții ale Spitalului Județean de Urgență Slobozia. Care sunt intervenții? În momentul de față vedem o suplimentare de poziții în ceea ce privește personalul angrenat în artă medicală. De asemenea, în proiectul de buget al județului, al Consiliului Județean, regăsim un studiu privind identificarea proiectului de dezvoltare ale Spitalului Județean Slobozia în vederea creșterii calității serviciilor medicale. Cred că toată lumea este de acord că principalul obiectiv al managementului ar fi creșterea calității serviciilor medicale. Și aici intră și resursa umană. Vrem să angajăm la Spitalul Județean personal suficient, vrem să finanțăm medicii și în bugetul asta este prevăzut și sumă corespunzătoare pentru a aloca acestor medici care doresc să stabilească în timpul nostru stimulente financiare. Este cam tot ce probleme pe care le ridicați dumneavoastră, ele sunt incluse în actualul buget și în actuala propunere pe care o facem. Cu privire la a rezolva o problemă care, din punctul meu de vedere, în ultimii 20 de ani am de suferit și la a face un audit acolo, se lucrează la acest aspect și să nu credeți că auditul unei societăți sau unui spital de genul ăsta poate fi efectuat în 2 săptămâni sau în 2 luni de zile. Împreună cu doamna manager, cu conducerea, asta facem. Încercăm să identificăm și cu experții principalele probleme pe care le are acest spital. Pornind de la resursa umană, care este foarte importantă, până la dotarea acestui spital. La acest moment, doamna manager propune suplimentarea posturilor, ceea ce nu înseamnă că într-o lună, în 2, în 5, aceste posturi vor fi ocupate toate. Și pe baza unor criterii de selecție pe care le stabilește Spitalul Județean, o să încercăm să aducem acolo personal de cea mai bună calitate pe care o are județul Ialomița și România la acest moment. La acest moment avem o firmă care ne ajută în a face procedura de acreditare. Unul dintre membrii acestei societăți lucrează numai la partea de resurse umane. Și în acest moment, spitalul are în statul de funcții 920 de posturi și sunt angajate 816 persoane. Deci nu este angajat numărul maxim de persoane, de personal. Am venit cu această modificare la dumneavoastră pentru că normativul de personal, da, pe care l-am făcut pentru a fi acreditați și pentru a funcționa, acesta este. 1012 locuri de muncă în Spitalul Județean Slobozia. Asta nu presupune, nu înseamnă că mâine vor fi angajați 1000 de oameni. Asta este normativul. Normativ de personal pe care eu nu l-am găsit. Și a trebuit să lucrăm la el. Da? La acest moment nu avem personal TESA. Nu avem personal TESA. Nu avem
parte tehnică. Nu există un inginer, da, pe parte tehnică. Nu există un administrator al spitalului. Postul ocupat și pentru care lucra o altă persoană era cu totul altceva, nu era administrator. Da? La momentul ăsta am venit cu o suplimentare de 93 sunt. 62 pe partea medicală și 31 pe partea administrativă. Ăsta este normativul de personal pe care Spitalul Județean trebuie să-l aibă. În ceea ce privesc medicii. În ultimele, deci eu sunt de 5 luni în această poziție și cred că zilnic, dar chiar zilnic, am făcut eforturi în a aduce medici. Au venit 2 medici tineri, urologul și oftalmologul. Am scos la concurs 28 de posturi. În luna aprilie vor avea loc 6 concursuri pentru ocuparea a 6 posturi, toți sunt medici tineri. Zilele acestea, și cred că știți mulți dintre dumneavoastră că baza de tratament a rămas fără medic, printr-o sentință judecătorească, prin care medicului pe care îl avea mi s-a interzis să profeseze în spitalul de stat, dar în spitalul privat i s-a permis. Ieri am încheiat contract cu un medic, pentru că suntem și în faza de contractare cu Casa de Sănătate și trebuia să închidem secția, fiindcă nu aveam un alt medic. Și am reușit și am găsit unul, cu jumătate de normă pe secție, cu jumătate de normă în bază. Da, calitatea actului medical suferă în Spitalul Județean. Dar credeți-mă că se va schimba. Și zic eu că în ultimul timp ați observat că s-a schimbat. Abțineri? 20 de voturi pentru, 10 abțineri, 3 de adoptate. Trecem la următorul punct al ordinii de zi. Proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului general al județului Ialomița pe anul 2017. Ca elemente de noutate ale acestui buget, sunt acelea privind, să spunem, demararea unui program județean în care dorim să finanțăm 4 domenii: cultură, educație, sport și mediu, proiecte județene care sunt adresate ONG-urilor din acest județ, tuturor celor care doresc să se implice în viața comunității și, spunem noi, suma alocată am acesta, aceea de 3 miliarde de lei pentru fiecare program, este o sumă importantă. Un alt element de noutate este acela în care am alocat din bugetul Consiliului Județean 5 milioane de lei, bani care să fie contribuția Consiliului Județean la Asociația de Dezvoltare Intercomunitară, o asociație care își propune să atragă fonduri europene, dar în același timp să și finanțeze unele programe, proiecte ale autorităților publice locale, în baza unui parteneriat, aceste autorități să vină cu contribuția dumnealor, cam pe principiul accesării fondurilor europene și să acceseze din cei 5 milioane de lei pe care le-am alocat și să știți că e o sumă foarte importantă pentru județul nostru. Am preferat să eliminăm cât mai mult acest aspect politic din deciziile pe care le avem. Tocmai de aceea toate autoritățile locale, locale care doresc să fie partenere în această asociație de dezvoltare intercomunitară și să poată accesa fonduri, o vom face în următoarea perioadă, probabil în ședința următoare, vom avea statutul și actul constitutiv al acestei asociații de dezvoltare intercomunitară, asociații prin care chiar ne dorim să rezolvăm probleme importante ale județului și să putem finanța proiecte care nu sunt finanțate din fonduri europene, din fonduri naționale și să avem proiectele noastre județene în funcție de un plan județean de dezvoltare, să ne stabilim politicile și domeniile în care să intervenim pentru următoarea perioadă. Cine este pentru? Împotriva?
20 de voturi pentru, 10 voturi împotrivă, proiectul de hotărâre este adoptat. Trecem la următorul proiect de hotărâre. Proiect de hotărâre privind aprobarea și cheltuielii la Spitalul Județean de Urgență Slobozia pe anul 2017. Dacă sunt intervenții? Dacă nu, supun pe adoptare proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? 20 de voturi pentru, 10 voturi împotrivă. Proiectul de hotărâre este adoptat. Proiectul de hotărâre numărul 7 privind aprobarea bugetului de mediu și cheltuieli al SC Drumuri și Podul de Sa Ialomița în anul 2017. Domnul, dacă sunt intervenții? Vreau să știu și eu, domnul președinte, dacă s-a ocupat acest post de manager pentru această societate. Domnul Cristi Stan, câștigătorul concursului pentru ocuparea acestui post. Eu am și niște criterii de performanță la contract. Normal că sunt conștient și am văzut acest buget de venituri și cheltuieli înainte de a semna și de a avea propunerea mea spre a merge mai departe. Această proiecție de buget este, eu știu, se prezintă un profit estimat. Dar, de exemplu, societatea aceasta, noi știm din experiența sau din anii precedenți, că s-a întâmplat foarte multe probleme de desfășurare a activității. Adică, la ce mă refer în mod concret? Deși noi suntem asociați în cadrul acestei, sau este a Consiliului Județean, iar totuși pe piața liberă, concurențială, ea trebuie să se prezinte la anumite licitații și ca să poată să contracteze. Deci, practic, noi propunem un buget de venituri și cheltuieli, iar societatea, la rândul ei, va trebui să meargă pe piața liberă să contracteze. Iar pe anii precedenți s-a constatat că nu s-a întâmplat acest lucru și ei nu au reușit să-și bugeteze sau să-și realizeze bugetele estimate. Suntem în acest moment într-o analiză serioasă cu privire la viitorul societății comerciale de care stăm de vorbă. Chiar astăzi am avut invitat pe președintele Agenției Naționale pentru Achiziții Publice. Am întâlnit cu colegii primari și cu reprezentanții autorităților publice locale care intră sub incidența acestei legi. Și discutăm de legea 98, care are un articol 31. Articol care prevede că societățile comerciale la care există un acționar unic, la care acționarul este statul sau reprezentatul teritorial, pot primi lucrări fără să participe la procedura de achiziție publică. Asta trebuie să îndeplinească câteva condiții. Una dintre condiții este aceea ca acționarul să fie public, ca această societate comercială să se comporte ca și când ar fi un departament al instituției publice, ceea ce până la acest moment se confirmă, pentru că, după cum observați și dumneavoastră, aprobăm bugetul acestei societăți comerciale. Iar cea mai mare problemă care este în discuție la acest moment, pentru a putea să-i oferim lucrările și doresc să facem acest lucru, este aceea că legislația prevede ca în ultimii 3 ani, media cifrei de afaceri, să cu alte instituții, deci cu terți, în afară de Consiliul Județean, să nu depășească 20%. La noi, datorită legislației, societatea comercială a fost nevoită să participe la licitații, foarte multe le-a pierdut, ceea ce a făcut ca cifra de afaceri, care o are un Consiliul Județean, să fie mai mică decât cel 90%. Astăzi analizăm cu societatea specializată și colegii experții noștri din Consiliul Județean ce vom face. Dacă putem să mergem înainte cu această societate comercială și să-i atribuim contracte direct, sau dacă va trebui ca să înființăm o nouă societate, Consiliul Județean, dar la mesa căreia să-i dăm aceste lucrări, pentru că, în opinia mea, chiar ar trebui un pic divizată activitatea acolo, pentru că avem o componentă de produs
construcție misturi asfaltice și asta înseamnă că vinde și la terți și componenta cealaltă de execuție lucrări, care poate să execute lucrări doar pentru Consiliul Județean și slavă Domnului vă garantez eu că această desfășurare comercială, dacă va putea să primească de la Consiliul Județean lucrări direct, o să aibă de lucru pentru mulți ani de aici. Cifra de afaceri este una foarte, foarte mică comparativ cu ceea ce ne dorim noi de la această societate comercială. Avem convingerea că în Consiliul Județean vom lua cele mai bune decizii pentru a revitaliza această societate care, vreau să vă spun, că nu este o societate în faliment, nu este o societate în insolvență, este o societate comercială care a avut cu adevărat în ultimii 2 ani probleme de contractări, dar a avut din ce să și finanțeze cheltuielile de funcționare. Rămâne ca noi să luăm decizii cu privire la ce vom face în următoarea perioadă și interesul nostru este acela ca societatea comercială să ce drumuri și poduri să fie finanțată direct de către Consiliul Județean. Dacă nu mai sunt intervenții, supun spre adoptare propunerea de hotărâre. Cine este pentru? Împotriva? Abține? 20 de voturi pentru și 10 abțineri. Societatea comercială are bugetul aprobat. Următoarea ședință a Consiliului Județean Ialomița va avea loc în luna aprilie.